Salutare tuturor! Acesta este primul meu episod de pe acest canal. Mă numesc Andrei, dați like și subscribe dacă doriți. Și astăzi ne vom juca pe acest server și m-am gândit că chiar sună foarte interesant să ne jucăm Zombie Apocalypse, că mi se pare foarte interesant. Imediat revin și intrăm pe server. Am revenit. Aici sunt ce avem avea. Bătăm mapa. Ok. Să vedem. Dead City. Mi se pare interesant asta. Dar ideea că nu prea persoane pe server. Ceea ce este o mare problemă. Dacă nu sunt persoane, să nu jucăm probabil în alte joc. Sunt intrate 3 persoane. Revin când o să intre mai multe persoane. Și acum să vă prezint un pic parcurul meu de pro. Să începem. Acum că nu trebuie să pierd la parcur. Eu sunt bun la parcur, mai ales pe pochet, adică dacă le iau și nici. Ați văzut, sunt foarte bun. Continuăm. A 16 secunde. Ha, mă. Ha, te rog. Bun. Ok, bun. Băgat. Sau deci starting 5, 4, 3. Ce șmecher are scris-o? Am intrat. Ok. Ok. E șmecher mapa. Deci n-am ce să zic, chiar e faină mapa, ce tare arată. Asta ce este? Un shop. Shop-ul. Uite mai exact cumpăra. Oh, yeah. Să mă rog niște zombie. Sunt singurul cu skin sau toți au skin așa? Ia. Ia, că mai văd ceva acolo. Hai. Hai. Ia, lasă-mă. Ok, eu am skin-ul meu? Da, l-am. Ok, 8. Cât timp ei se ocupă, gen eu vreau să văd ce este la shop. Ok, am aproape că înțeleg cum funcționează. Ok, am aflat. Se pare că sunt mai multe etape și devin din ce în ce mai periculos acești mobi. Uite, acum a început să apară de ăștia. Hai de creeper de ăștia. Trebuie să-i batem. Ăla. Uite, și am acolo bănuții ăia cu bănuții. Aia pot să-mi cumpăr iteme din shop. Stai să vă arăt acum. De parcă nu știați și voi, dar nu. Easy shiton. Uite, am aici. Puține de-asta, să zicem. Dar n-am destul gold. Uite, în gold se pune. Se pare că toată faza asta și eu dacă acum îmi iau și îmi pun un chestplate. Oh, dar eu deja mi-am pus chestplate pe mine. Da, uite cum mi-am pus, gata, am pus o bazuca completă pe mine. Știu că este un videoclip plictisitor, dar după acesta o să încercăm și un alt joc tot de pe acest server de Minecraft. Să vedem cum sunt în general jocurile și să vă dau după la final o notă cam cum recurge tot și cât de șmechere sunt. Gen. Am că instant au apărut ăștia. Hai, trec eu și... Nu pasă? Hai! Să vă văd. Uite, se pare că mă văd. Hai. S-a dus pe Young'un pe mine. Parcă era Apocalipsa zombie, nu Apocalipsa pe Young'un. Vreau să-mi iau sabia nouă.
Și vreau să văd cât costă o sabie nouă. Gen. Uite, am luat. Da, am sabie nouă. Am de stone. Hai. Să vă văd acum. Gen. Pleacă. Cât? Și o bucată. Și ești. Bun. 7 golde, să vedem. Cum să puc? Uite, ăștia deja, au deja de diamond. Doamne. Mai am o groasă. Ia, stai că acum lupta epică. Acum. Oh. Câte viață mi-a luat? Bun. Și sunt și prin celelalte părți. Asta nu știam. Asta mi se pare tare. Ok. Înseamnă că pot să mă bat în mai multe locuri. Și ce faci, mă? Nu știu cum te cheamă. Eu vreau să mă urc pe ăsta, dacă se poate, gen. Nu. Da. Aici vine direct. Direct boss. Uite, mă. Încearcă să moare cu mine. Nici nu știu cu cine se pune. Ok. Nu, fugi! Nu mai am viață, nu mai am efectiv viață. Deci după fiecare tură mi se reîncarcă viața, am înțeles. Acum să văd. Să-mi iau un arc și niște săgeți, nu știu cât gold am. Nu cred că mi-ajunge. Nu, haide. Hai așa. Hai. Dați parte cu mine? Hai. Cine mai e? Cine se încurcă cu mine? Uite cum idiot ăsta. Nu chiar atât de multă viață. Nu știu ce. Ăla e deja am avut o bazuca complet, așa că o să-mi fac și eu, ca să nu fiu săracul familiei, doamne. Trebuie să văd cât costă un chestplate de la șmecher. 10. Bun. Hai, să continuăm. Bam și bum, le dau cu sabia în cap. Mă repede, hai, că aici fac bani, fac gold. Nu încurcați voi pe mine. Stau aici așa, tic-til. Și bani asta suna. Nu știu de unde vin. Hai, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Hai să le scriu și la ăștia. Hello. Nu, fugi. Gentul s-a adus. Bine, hai, să vorbesc. Acum sunteți șmecheri, nu? Nu sunteți șmecheri. Deci se pare că sunt puțin. Haide. Ia și dă-i și tu. Ok, se pare că am terminat jocul. Ok, ca să vă zic sincer, la jocul ăsta aș da cam nota 7,50. Nu este cine știe ce, dar nu, dacă ești plictisit poți să te joci. Este foarte ok. Acum să continuăm cu al doilea joc. Uite, am găsit acest joc care chiar mi se pare interesant. One in the Combo. Nu știu ce este. Este ceva nou pentru mine, așa că o să intru să ne jucăm. Este lag în serverele de genul, da? Nu, e normal, pentru că e destul de mult. Destul de mare serverul. Și da. Oh, nu, deja, nu. Ce s-a întâmplat? Ce, mă? Stai, ce, că eu nu mai înțeleg nimica. Of, Doamne. Deci se pare că tu poți să fii atacat. Îți dau one shot, nu?
Ce stai? Ha? Nu am săgeți. Hai să dăm parte în parte. Haide. Îmi da și lui, așa, hai. Ok, e greu, e un fel de PvP, dar mare. Gen, dacă pot să zic așa. Și gen, eu vreau să stau așa camp. Când apare cineva, îi dau bucata. La ochian. Sper că nu mi se vede coroana, că am o coroană pe cap și gen... Mai înaltă ca tot capul, dacă înțelegi ce zic. Ok, eu văd bine. Oamenii mei. Ok. Se pare că nu prea le place gen. What? De eu nu mai absolut nimic înțeleg. Că gen e prea multă bătaie. Hai. Doar fugi, doar, Andrei, pleacă că ăștia te omoară. Fugi. Haide, plec. Nu. Fugi, mă, și dă în oameni. Uite, aici, da, aici pot să... Aici, nu! De ce? De ce? Fugi, mă, și dă în oameni. Uite, aici, da, aici pot să... Aici, nu! De ce? De ce? Tot ce vă pot spune despre acest joc este destul de plictisitor, adică doar te bați, de exemplu, vedeți, deci toată lumea mă bate, n-am ce să fac. Și da, adică îi dau un 5, gen, pentru că, da, se întâmplă multe chestii random, dar e fain, e ok, îmi place jocul. Continuăm cu următorul. Da, dacă vă spun că mai devreme aveam 0 FPS, mă credeți? Iar următorul joc care am ales eu este Bed Wars. Da, este foarte interesant și sper să, și probabil deja am o notă pentru Bed Wars. Acum am să și facem mapa. Îmi place că la Bed Wars tu poți să-ți alegi ăsta, mapa. E fain asta de Halloween. Aleg mapa de Halloween, super fain. Da. Mamă, hai să facem parcurul la care eu mă pricep cel mai bine. Hai, bum, nu! Hai, 3, 2, 1 și bum! Hai că știu că poți, Andrei. Știu că poți. Așa. Bun. Nu! Oh my god! În cât timp? În 25 de secunde. Bă-ți la curent eu după. 3, 2, 1. Să vină muzica. Bine. Ce aici? Cum să vă spun eu că gen, acest Bed-Wars este mult mai diferit decât cum credeam eu. Așa că o să dau un update rapid. Că na. Avem și nevoie de un update. Hamă. Da, 6 gold. Eu citisem altceva, da? Na, în fine. Haide. Dezbloca pe Halloween ăsta. Eu nu înțeleg cum e, stai, că eu nu înțeleg. Ce? Cum? Îmi dau întrebări simple. Ce și cum? Mă, ce prostănac sunt. Era aici pod. Și șmecher podulețul. Noi suntem cu culoare verde, dacă nu mă înșel. Ce sta? Hold? Nu înțeleg. Exact că e netherite, dacă nu mă înșel. Că e negru.
Așa că e de culoarea asta închisă. Netherite-ul, da, probabil durează o grăză până na. Ce? Și așa încet oare? Ah, da, pe slime block. Cum să nu? Ok. Aici, așa, aici. Aici, am căzut. No! God! Dead. No! God, please, no! No! Dacă și știu să mă joc Bed Wars, dar gen niciodată să mă obișnuiesc cu noua mapă. Mapa că eu în general mă jucam pe Cubecraft. Bed Wars nu m-am jucat niciodată pe asta. Da, Bed Wars primește de la mine un 9 din 10. Și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Un like și un follow m-ar ajuta enorm de mult. Vă mulțumesc foarte mult pentru că v-ați uitat la acest videoclip și n-am ce să vă zic decât pa, pa! Ne vedem pe data viitoare. Salut!